How long does famous last? How long does famous last? Toată lumea, eu sunt Tixangus și bine v-am găsit la prima serie de Factions. Suntem aici frumos. O să ne... Aha, trebuie să ne punem cu acțiune. Trebuie să le ieși pe un căruia de... Ce nume să ne punem? Facțiunea România. Avem facțiunea România. Aici o facțiune reduită din câte se pare. Cred. Da. Ca asta. Dacă nu era reduită, sigur ia să scriem ceva. Deci atât scrie acolo. Member, what the fuck? Deci nu... Cred că trebuie să fac facțiune. Oh, porcu! Amar, porcu! Ce îmi pe sabia am? Bun că am fai aspect nu o carte de... mă stai că sunt în apropiere de spam. Da, și ce fac acum? Merg, fac. Ca pe cristalina. Mie, ce bun e, doamne. Acum, dacă vine unul și mă omoară, să știți că eu n-am lag acum. Chiar e mare lag pe server. Serios. Toți ziceau asta. Deci dacă să vină cineva acum și o să mă omoare. Deci dau un rage cu hit de la nebun. Deci nebun. Fucking nebun. Tu fac așa, nu știu ce. Mă uitam ce era. Bă, dar pe stil să mă facțiune tot putea. Nu găsesc. Nu găsesc nimic. Totuși bă joc de mine. Nici n-am niciun mineral. Gigel. Dar ce faci mă Gigel aici? Gigel? Nu dai? Ești prietenos? Uite că eu nu sunt mă Gigele, mă. Din păcate nu sunt prietenos mă pentru tine. Ai, dacă aș avea un de păr la aici să dau. Mamă, deci dacă vine cineva să mă omoare acum, cu lopata la fund, doamne, cu lopata la fund. Cred că acest episod o să fie doar... Asta e un pic... Asta nu trebuie să pun. Nu văd pot aici. Deci... mor. Deci nu pot să fac asta, nu văd nimic, absolut nimic swap-ul. Nici n-am o textură mai luminată. Aha. Mulțumesc frumos, mulțumesc frumos. Pentru mine obsidia, nu trebuia. Dar ce îți place așa că am un pic normal. Credeam că am cu enchant. Nu, ce e aici? Am torță, nici de torță pus pe... Element. Nu mai fac nimic. Sunt. Și pe bucata asta Cavestone. Sparker Anas. Nu mai e. Bam. Și sperăm și asta și adiu. Cred că episodul ăsta o să caut doar un loc pentru facțiune. Pentru că altceva nu știu ce o să fac.
Nu văd nimica. Eu nu mă gândesc așa mai sus. Să văd. De aici pot să mă urmă de resurse pentru baza mea. Să știi. Hop, ca niște marinari ce buci. Uite, după că te vedeți ce nu mai dau. Dar nu găsești un chest așa cu niște căuli. Amin. What the? Nu mi ieși. Fuck. Yourself. I made songs. Ai, măi, sparge-te! Dracu să fie. Sparge-te, sparge-te. Gata. Du-te, ce facțiune. Deci nu pot avea resurse. Mulțumesc frumos. Cum mi-aș face? Poc. V-am primit. Acum am peste microfon. După cum vedeți, facțiunea noastră se cheamă România. Cred că așa o să încheie acest episod. Cred că o să caut loc de base of camera și o să fac base of camera și o să mă căutați pe Skype, o să vă las Skype-ul în descriere și vă și spun Sebastian Barajos Justin, așa să mă căutați. Și acolo o să vedeați Sebastian Gaming și în paranteză Sebastian Barajos Justin, ca să mă puteți căuta care vrea. Nu am pretenții, deci nu am nicio pretenție. Mă puteți căuta și vorbim cât vreți voi. Adio.